Oricare. Trage tu. El e ospetele. Doiu. Cine și-o băga mâna pe... Doiu, cum? Noi suntem cu cizmele. Oricum te ești cu cizmele că aici la colț îți trebuie să treci. Da, și nouă ne va trebui mai încolo. 4, Florin. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Vă trageți locurile între voi. Da. Peter? Dar nu le putem da între noi, adică contează, le mai tragem. Pe mine nu mă interesează. Că oricum stăm noi picăm pe ele. Nicio treabă. De-aia zic. Satul mare, haideți încoace să tragem. Luați-vă voi ce vreți. Nu ziceți care ce vreți. Da, uite, unde ești tu? Cosmine! Oliver, hai, dați aici să vă dau numerele. Dă 6.000. Vezi că ăla e cu greutate. Exactly. Atunci să nu se supere nimeni. Fete că vrea 6-le. Nu, dar nu vreau să nu se supere nimeni. Amestecăle. Până tu ai întrebat. Păi am întrebat, că am zis că să fie ok, dar după aia Au fost numai o idee. luați. Dar pe dar cine știe care unde este? Păi noi suntem pe pare. O înseamnă că n-am apă. Da, bă, omule, mă. Bă, omule, bă. Da, bine, ăsta. Nu, am vrut să-l iau eu. Ia tu. Ia tu. Dar de unde începe ori? 6, Bă, deci dă mie 6. 14. 12. 2 pasă. Pe partea alaltă. Aici pe malul ăsta e 6. Deci pe terasă e 6-le. Cine o trage 6-le? Da, de-aia am zis să extragem, că după aia oricum cine pică pe 6 e loc greu. 8 unde, pădic. Hai să vedem ce facem. Noi mergem pe 2. O să începem pe ceva vizibil. Mai este un minut până la start. Foarte mare. Oi. Nu mânca pe nicio. Va un caput. Bun. Hai să mergem. Frumos să arăteam, arăt imediat și pe ce. Asta e peste metru. Nu, că cred că mă descurc. Stai să vedem. La o poză o să vreau numai să mă ajut. Se vede acolo, da? Da, contra. Bun. Deci dacă aveam bățul par, înțelegeam, da? Faci o poză? Mersi frumos. Hai să o și măsurăm. No, 6. 96. 96. Cred că duc legul mai aproape. Hai, frumoasă. Mersi de vizită. Am filmat tot. Uite cum pleacă. Bun.
Încă una măcar. Așa, asta și bine. Da, la prima manșă lucrurile arată foarte bine. Pentru noi. Vedem până la final cum evoluează situația. Ah, și îmi place cum merge guma asta. Oi, oi, oi! Am pus două pe stânga, două pe dreapta. Hai la un ultimul minut. Da. Nu, e aici, e aici. Da, așa îmi place mie să pescuiesc. Să nu o fac să sară. Hai să vedem cum și scoate. Oi, asta nu-i bine mare. E frumoasă, da. Hai. Te rog să nu faci schemă. Bun! Cred că e ultima de pe locul ăsta. Bună și asta. Nu, că la astea mici mă descurc ușor. Aia că a fost mare, nu ajungeam nici cum cu degetele la ciontul ăla. Bă, ce frumos e și asta. Asta e faină și colorată. Da, dacă... Da. Stai mai întâi să o scot. Mai dă mâna asta să nu te încurc. Pe ce? Pe nălucile casei. Hai că îi fac eu poza și după aia o pozăm și o liberăm, bine? 6. Sigur. Hai frumos-o. Fugi. Bun, mă duc să mă aduc lucrurile aici. Are rost să mai iau o lansetă, chestii. Da, o prima manșă bună. Ce put în forță. Echipa de la Cluj. Vedem mai încolo ce facem.
Asta să fie. Bun. Aceeași chestie. N-am schimbat rețeta care merge. 6-3. Păcate la asta nu o să aibă cine să facă poză, așa că rapid înapoi de unde ai venit. Mersi de vizită, fii cu minte. Așa, dar momentan n-am mai prins decât încă una. Urmează manșa a treia. Locul arată foarte bine. S-ar putea să scoatem ceva de aici. Cum stai, David? Cum stai? 2? Bravo. 63 și 65 și am mai scăpat. N-ai decât prima a doua. Mai ai glume portocalii. Pe bun, deci eu aveam una, mi-a mai dat Felix una, că toată mi-a rupt-o. Da, și eu tot nu am portocale am prins. Mai am. Mai e? Ia una. Ia una. Numai una. Vine, vezi să nu fie mușcată deja. Potează. Asta e pe jig. Da, bun. O lipești tu. Camera era mușcată, numai că nu rupt-o de tot. Bun. Bravo. Câte ai? 3. 3, dintre care una pe pană. Ce BMC-ul? Momentan. Doamne ajută! S-a dus. Fuck. Ah. Nu-i bine deloc. Nu-i bine deloc. Ah. Cum puteam să scot și pe asta și n-am scos-o. Azul. Vine alta. Nu a trecut decât 2 minute momentan din manșa asta. Locul e foarte promițător, așa că... Cred că de data asta o dat bine. Sper că nu face ca și cealaltă. Până nu e afară, o de mare. Acum se mișcă. Ce trebuie? Cred că e tot aia după cum pleacă. Da. Și dat cam tot pe acolo. Uai, ce mare asta. Foarte mare. Să ducem ușor. Nu. Hai, mă, dragă, hai.
foarte faină. După aceeași rețetă, că astăzi se pare că n-are rost să încerc altceva. De asta a venit toate până acum. E păcat să... Aceeași gumiță. O culoare care mi-a dus foarte mult șalăi, dar fiind apa murdară, m-am gândit că ar putea să facă diferența. Cam exact ca și pe zonele unde mi-a dus mult șalăi. Să vedem cât are. Așa stare peste 70 kg. Bun. 76. Și nici nu stă chiar bine în șgheabă. N-are răbdare. Mă, cum s-a dus. Plătit din nou tribut. Că până la finalul partidei mi sciur mâinile. Știu că și somn, dar după știu că dăm noi. Da, da. Este și crab, caras. Da, cred că și ten sau amur, nu știu. Mulțumesc frumos. Uite-o, hai. La fix? Nu, mă descurc, mulțumesc. Asta cred că e somn. Cred că e somn. Ori știu că foarte mare. Asta e somn. Da. Hai să avem un pic de răbdare cu el, că asta nu vine cum vrem noi. Oricum așa e compromis, măcar să-l vedem. Deci poate că nu-i somn după cum s-a întors acum. Crap. Da. La gumă? Posibil, da. Da. No, hai repede că mi-ai stricat tot locul. Hai să te întoarcem pe partea cealaltă, așa.
fugi. Mersi. Fain trap. S-a dus. O dat și-o venit cu ea spre mine. N-am simțit-o deloc, m-am trezit cu ea acolo. Ultima manșă înainte de masă. Bravo, bravo! Cum? Bă, lasă că noi ne ocupăm de scăpat. Opa, așa. Stai acolo. Stai acolo frumos. Nu te grăbi. Aici. Ăsta-i. Bun. Trebuie tot schimbare, am schimbat guma. Da, n-am scăpat două, ce vrei să mai scapă? Chiar vrei să le scapă tăte? Și arăt numai să pot să o dezgați. Hai cască un pic gurița să vadă băieții guma. Incredibil. Dar nu vrea să-mi lase guma. Da. Partea cealaltă. Bravo, frumoasă, mersi. Bun, merge să mai prinde. Iată. Uite, ea au venit la truse. Hai. Ce faină-i. Fii atent că mi s-a urcat pe geantă. Ce tare-i. De gușter, femeile de gușter. O pauză de masă bine meritată. Ne punem pe standul pe care urmează să începem, nu lucruri, n-are rost să le cărăm după noi. Bun, s-a dat startul.
L-a fost. Să sperăm că și iese. Că o dat prea dubios. Bun. Rapid dos la măsurătoare. O luat și Peter, așa-i? Nu e nicio problemă, îmi place sub presiune. E pescuitul meu preferat. Până în stomac o luat-o. Dar la propriu. Din stomac i-am scos-o. Bun, e lungă, aia e bine. 6. Sperăm că nu e ultima. Fugi. Aș sta cu tine mai mult, dar n-am timp. Asta a fost partida noastră. Să vedem și rezultatele, dar până atunci o să vă arăt pe ce mi-a intrat mie astăzi. Am avut 2 năluci care mi-au adus știuci. În rest, cu orice am dat cu altceva, pauză. Acestea sunt. Sunt, bineînțeles, nălucile casei, tot ce trebuie, 2 culori, foarte mișto. Probabil ați văzut și pe video. Hai să vedem ce am făcut, vedem ce rezultate avem. O zi full de pescuit. Am și ratat, am mai și prins. Una peste alta ne-am simțit bine, asta e cel mai important. Și am plătit și tribut, sigur. Bună ziua și bine v-am găsit la premierea acestei revanșe care am promis-o deja de anul trecut, când ne-am luptat cu natura mai mult decât cu pește, dar a fost până la urmă un concurs frumos și în 2024 pe final cu minus 11 grade. Și ce am zis atunci că am prins cea mai rece noapte din an, chiar așa și a fost. Acum, uite, la revanșă, în aprilie, aproape 20 de grade. Dimineața a fost cam 10-0 în grad, dar totuși vreme foarte bună pentru o partidă de spinning și mai bună pentru competiție acerbă care a avut loc astăzi.
zic acerbă și foarte, foarte, cum să zic eu așa, cu echilibru pe final, dar la început cu un avans foarte mare, cu un start impresionant de la clubul din Cluj. Deci când am văzut în primele minute că se punctează 1, 2, 3, 4 și s-a încheiat prima manșă 10 la 2, parcă dacă rețin bine uitele, 10 la 2 prima manșă pentru colegii noștri din Cluj. Deci cred că nu numai eu, dar aproape toată lumea a zis gata, nu mai vrea să șanse aici să mai întoarcem cu așa un avans. Lucrurile în pescuit sunt tot timpul cu semn de întrebare, pot să zic și din punct de vedere a pescuitului la crabă, se vede acum și la spinning că trebuie insistat, nu trebuie renunțat și pe această cale cumva încet, manșă cu manșă am recuperat clubul din Satul Mare și pe final s-a ajuns la un rezultat de 34 de bucăți de ștuci pentru ACSP Transilvania Satul Mare și 33 de bucăți de ștuci pentru Fishing for Pleasure Transilvania Cluj-Napoca. Deci felicitări tuturor pentru asemenea performanță. Deci 67 de ștuci, dacă calculez bine, la 16 pescari, eu zic că este o cotă foarte, foarte bună și pe această cale vreau să mulțumesc gazdei noastre și pentru locația extraordinară și pentru ștucile frumoase. Mulțumesc frumos! Popasul Codrenilor, Oțeloaia, o pistă care sperăm că o să reușim să păstrăm pentru următoarele concursuri, pentru viitor, să crească ștuțile și mai mari și să fie și mai multe, să avem câte mai multe concursuri reușite, cum a fost concursul de astăzi. Bun. Să trecem la premierile efective ale celor care au câștigat cea mai mare captură și cine a prins cele mai multe știuci ca număr și până la urmă să vedem că o să este o egalitate și s-a decis la centimetri până la urmă câștigătorul celui care a luat premiul acesta de cei mai mulți pești capturați astăzi. Și aici încep cu captura concursului, care a fost superbă și prima știu că a domnului Florin Rusu, 96 de centimetri. Foarte frumos, ai venit. Da. Și acum performanțele care se văd după numele de ștuci prinse, deci individual, colegii din Cluj au performat la număr de bucăți mai bine decât noi din Satul Mare. Deci sunt doi colegi din Cluj care au punctat cu 7 știuci. Și la centimetri acumulați s-a decis cu 488 de centimetri și 7 știuci Pop Adrian. Bravo! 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 Ce să mai adaug? Eu zic să ne întâlnim cât mai des posibil. Poate ajungem și noi pe la voi, prin zonă, să facem și acolo un concurs, să fiți voi pe pistă, să zicem, mai confortabilă, deși s-a văzut că individual ați făcut foarte bună treabă și aici au fost, știu eu, colegi care n-au reușit să puncteze și atunci acolo probabil că s-a pierdut partida cumva în favoarea noastră, dar asta este pescuitul și felicit pe această cale ambele cluburi și Clubul Transilvania pentru a câștiga acest concurs. Felicitări! Felicitări! În încheiere, ce să mai zic? N-au ieșit știucile de 1 metru, chiar dacă am înțeles câțiva colegi, 1-2 au văzut niște piese destul de frumoase, dar n-am reușit să le prindem. Să sperăm că un pic se mai încălzește apa și ar trebui un concurs
știu eu, peste 2, 3, 4 săptămâni după Paște, nu știu, cândva, când e un pic mai cald, dar să nu fie nici prea cald, că face din nou e o problemă. Poate reușim să ne organizăm, acum o să vedem cum iese pasența. Vă mulțumim încă o dată, felicitări și să ne revedem sănătoși.